erau ilegale. Salut Bogdan! Salut, Dan! Mulțumesc că ai acceptat invitația să facem acest interviu. Cu drag. Trebuie să mărturisesc faptul că eu foarte mult timp mă uitam la tine ca la un model de ce înseamnă să construiești o echipă care să performeze și de multe ori mă uitam la echipa ta ca la niște oameni care mi-aș fi dorit să fie în echipa mea. Nu mi se întâmplă foarte des și vreau să te felicit pentru abilitatea ta, care cred că e ceva fain, modul tău în care reușești să găsești oameni de calitate și în care reușești să-i faci să performeze în echipa ta. Povestește-ne un pic, care a fost experiența ta? Tu ai făcut liceu, ai mers și la facultate? Da, la facultate și la masterat. Când ai pornit business-ul? Ce ți-a dat ție încredere să-l pornești și care a fost primul, care a fost al doilea? Care a fost evoluția ta? Evoluția. Eu am început primul proiect antreprenorial la 14 ani. Eram în Ploiești, dintr-o pasiune. Eram cu gașca mea de atunci, pasionați de muzica asta, hip-hop, rap, și evident ne uitam pe MTV la vremea respectivă și ne inspirau hainele celor din videoclip. Eram, wow, la noi nu există așa ceva. Și singurul mod în care te puteai îmbrăca în România atunci larg era să-ți iei, nu știu, haine cu mărime, cu 10 mărimi mai mari și arătau ciudat, nu erau chiar ce trebuia. Și atunci, împreună cu încă câțiva prieteni, am hotărât să facem un brand fără SRL în spate, doar brandul, adică un logo și o viziune pe chestiunea asta de haine largi, haine hip-hop. Și nu știam cum să o apucăm și am zis, măi, trebuie să învățăm lucruri. Și ne-am dus, am făcut un curs de design vestimentar, vreo 5 dintre noi. Noi eram o gașcă de 12 băieți, numărul era fix. Și din ăștia 12 care am zis că facem, se numea Big S. Dacă stau să mă gândesc acum de la ce venea, era de la Big SWAT. SWAT era gașca noastră de graffiti. Făceam și graffiti. Și făceam și graffiti pe bani. În momentul în care în Ploiești toate găștile care făceau graffiti erau ilegale, eu mi-am zis, băi, trebuie să fie o metodă prin care putem să monetizăm chestia asta, că ne pricepem cât de cât, arată bine, dar vine după aia lumea și le șterge. Zic, hai să găsim o metodă prin care să și rămână și să luăm și bani. Și am făcut la niște săli de internet cafeuri erau. Mai știi? Da. Prima oară în viața mea am chiulit la un internet cafe. Da. Clasa 5-a. Și a doua și a treia. Am făcut și în interior și în exterior, la un internet cafe. După aia am făcut la o fabrică de pâine de lângă școală, care avea un zid foarte mare. Și după aia ne-am gândit să facem partea asta de haine, să completăm cumva setul de servicii pe care îl ofeream. Și era SWAT-ul era pentru graffiti și Big S era pentru haine. Și am făcut cam 2 ani de zile chestia asta. Foarte mulți bani am făcut atunci pentru un an de 14, 15, 16 ani. Țin minte că mergeam numai cu taxiul, că n-aveam timp. Îți dai seama, n-aveam timp să merg cu autobuzul și nici nu puteam, pentru că căram bucăți mari de material, de la depozitul de materiale până la croitorul cu care lucram. Aveam mai mulți croitori, după aia ne-am concentrat pe unul care era cel mai apropiat de viziunea noastră. Și plecam de la școală, chiuleam, mergeam să iau materiale, mă întorceam la școală la ore importante. A fost foarte, foarte frumos. Problema este că la un moment dat noi am depășit mentalitatea asta de a ne îmbrăca larg și nu mai puteam eu să vând ceva care nu se potrivea cu modul în care mă îmbrăcam eu. Adică dacă nu foloseam eu produsul, consideram că e destul de complicat de vândut. Imediat după asta am zis, hai să încercăm atunci cu haine normale. Nu ne-am dat seama ce competiție, ce concurență există aici. Dacă pe haine largi nu era nimeni, pe haine normale erau toți. Am mai avut niște inițiative din astea, tot așa cu prietenii respectivi. Am făcut mobilă la comandă, mergeam la o fabrică de mobilă, noi făceam design-ul. Dacă nu ne plăcea partea asta de design, cumva o aplicam în orice. Dacă aveai nevoie de design, nu puteam să răspundem.